O să încep simplu, cu o întrebare. Ai observat vreodată că evenimentele mari apar mereu exact când se întâmplă ceva și mai mare? Exact asta s-a întâmplat acum. Într-o zi obișnuită, liniștită la suprafață, statul aprobă o mărire de taxe de 70%. O decizie care îți lovește direct viața, mâncare, facturi, viitor. Și chiar atunci, ca într-un film bine regizat, apare documentarul exploziv, puternic, emoțional, cu muzică de film, cu personaje, cu vinovați. Ăsta e cârligul și funcționează. Pentru că omul nu reacționează prima dată cu rațiunea, ci cu emoția. Cea mai ușor de ghidat este indignarea morală. E comodă. Te face să te simți bun, drept, de partea corectă, fără să te coste nimic imediat. De aici începe manevra adevărată. Documentarul nu apare ca să te informeze, ci ca să-ți ocupe atenția. Creierul uman nu poate procesa două amenințări majore în același timp. Alege una. Și o va alege pe cea care are poveste, imagini și eroi. Taxele nu au eroi, justiția coruptă are. Apoi imediat apar protestele, nu haotic, nu confuz, nu diferit de la oraș la oraș, aceleași mesaje, aceleași lozinci, aceeași direcție. De fapt nu e revoltă pură, ci validare vizuală. Psihologic, mesajul transmis e simplu. Uite, nu e doar la televizor. Uite, oamenii chiar reacționează. Iar omul spune în sinea lui, bun, deci s-a activat societatea, și se liniștește. Apoi intră presa, toată. Nu pentru că a conspirat cineva într-o cameră întunecată, ci pentru că așa funcționează agenda. Subiectul care apare peste tot devine singurul subiect care contează. Ce nu e pe ecran, nu există. Ce nu e trending, nu e important. Și brusc, despre taxe nu mai vorbește nimeni. Despre bani, liniște. Despre documentar, non-stop. Aici apare efectul final, cel mai periculos. Descărcarea controlată a furiei. Omul simte că a făcut ceva doar pentru că a văzut, a distribuit, a comentat. Poate a ieșit la un protest aprobat. Creierul bifează. M-am implicat. Și se oprește. Vorba veche. Când ți se dă voie să strigi, nu mai simți nevoia să lovești masa. Câteva nume sunt aruncate în față. Personaje consumabile, bineînțeles. Sistemele reale nu se dărâmă cu documentare. Se mențin cu documentare. Totul e spus la momentul potrivit, deloc întâmplător. Adevărul scos la momentul potrivit devine instrument. Revolta ghidată devine calmant. Iar omul care crede că se luptă cineva pentru el, acceptă mai ușor nota de plată. Concluzia e simplă și incomodă. Când vezi o explozie mediatică perfect sincronizată, întreabă-te nu ce ți se arată, ci de ce acum. Pentru că de cele mai multe ori, când toată lumea se uită la spectacol, deciziile care te afectează cu adevărat trec în liniște prin spatele tău. Eu nu mă uit doar la scenă, mă mai uit și la cine ține luminile aprinse și cine îmi bagă mâna în buzunar în timp ce eu aplaud.